Prefectul județului Călăraș, Valentin Barbu, a declarat în cadrul unei conferințe de presă organizate la sediul PNL că nu o să atace hotărârile privind contractarea unor împrumuturi bancare aprobate de Consiliul Județean și Primăria Municipiului Călăraș. Acesta a precizat că lasă Comisia de Autorizare a Împrumuturilor Locale din cadrul Ministerului de Finanțe să spună ultimul cuvânt în ceea ce privește accesarea împrumuturilor. Pentru finanțarea investițiilor, Consiliul Județean a aprobat o hotărâre privind contractarea unui împrumut în valoare de 87 de milioane de lei, iar Primăria Municipiului Călăraș solicită un împrumut în valoare de 40 de milioane de lei. Ați primit de la Consiliul Județean sau de la Primăria hotărârile pentru împrumuturi? Pentru? Pentru cele două împrumuturi. Nu încă, dar întrebarea, presupun întrebarea dumneavoastră, dacă voi ataca aceste hotărâri. Cum am mai și spus-o colegilor, în interiorul partidului, nu am de gând să atac aceste hotărâri, numai că trebuie spus foarte clar. Poate din păcate sau din fericire, cred că nu se va putea obține acel împrumut, pentru că legea spune clar, în momentul în care ai înregistrat deficit în anul fiscal precedent, CAILU, Comisia de Acordare a Împrumuturilor Locale, nu poate acorda acest împrumut. Dacă se va respecta strict legea, este evident că acest împrumut nu poate veni către Consiliul Județean. Asta spun din păcate. Din fericire, putem spune că dacă acest împrumut ar fi aprobat, repet, părerea mea personală că nu poate fi aprobat de către CAIL, ar exista în următorii 3-4 ani un vârf de plată care a sărit de 50% și ar îndatora Consiliul Județean foarte tare. Acum, întotdeauna ai nevoie de bani să dezvolți. Sunt niște proiecte majore acolo care trebuie finanțate. Sunt de acord. Dacă Consiliul Județean va obține acest împrumut, eu n-am nimic împotrivă, dar vă spun, există șanse mari ca acel vârf de plată să nu poată fi susținut. Ați avut vreo discuție cu primarul sau cu președintele Consiliului Județean? Nu, din păcate nu. Eu sunt deschis pe acest subiect, dar atunci când încă mai funcționam ca în Consiliul Județean, am avut o intervenție în plen și vis-a-vis de cele spuse de domnul președinte al Consiliului, deci, menționa și acolo poziția. Președintele Iuța a anunțat să se înțeleagă că nu vor fi atacate cele două hotărâri. V-a spus că nu. Numai nu, în sensul că știa de dinainte că nu trebuie să facem. Da, pentru că n-am avut o discuție. Am avut o discuție în Consiliul Județean, în plen, mi-am expus punctul de vedere. Deci, repet, dacă aceste împrumuturi vor fi obținute, dacă vor fi obținute, eu n-am de gând să atac aceste hotărâri. Dar de ce nu avem? Și care sunt acele proiecte majore care ar trebui susținute? Pentru că din partea PNL-ului, din partea consilierilor PNL, nu găsim nicio politică, nicio poziție. Cine are sarcina să supravegheze respectarea legii și funcționarea instituțiilor în acest județ? Pentru că sunt o grămadă de abuzuri, o grămadă de infracțiuni care să produc la vedere, mai ies și inconveniență, dar trebuie să-i și nu reacționează. La ce infracțiuni vă referiți, domnul Valoșescu? Am zis ce, s-au uitat pântări pe astea. Păi nu, neconformități sau mai puțin la limita legii există și știți foarte bine, din păcate, există niște hotărâri adoptate în CJ și nu numai în CJ, niște dispoziții emise de președintele Consiliului Județean care au fost atacate în contencios, pentru că sunt neconforme. Să nu spun ilegale. Eu spun că sunt neconforme. Nu se respectă cerințele legale. V-am mai spus. Dar de infracțiuni, dacă aveți știință de infracțiuni, vă rog să ne spuneți.